Ăsta, îl mai ții minte? Da, sigur, era de la Gala Lunilor, Da, un exact. smoking. Da, extraordinar. Dar pe asta, nu tot cu tine l-am făcut? Da, dar m-am răzgândit și am mers la magazinul Cocor și ți-am luat alt costum. Exact. Tu îți dai seama câte lucruri ne leagă de locul ăsta. Da. Hai că nu mai durează, mă. Stai mai liniștită, o premieră. O, ce părere ai? Nu, poate puțin mai lungă. Poate puțin mai decoltată. Asta până la urmă cu atâta branduri avem de unde alege, nu? Clar. Și mi le iei? Clar. Poftim? Ei, ce faci? Mergeți la cumpărături? La Cocor? Da, din 73.